Bine și bine v-am găsit, fraților, la acest canal de gaming. Mă scuzați, n-am putut să mai postez, am avut probleme cu asta. Azi o să facem promovare la vărul meu. Vărul meu este acesta. O să facă diverse jocuri pe canalul lui. De la Fortnite, PUBG, Need for Speed, sau și jocuri cu poveste, dacă vreți voi. Lăsați acolo un like și lăsați și voi un subscribe, că-i facem promovare. Un subscribe, apăsați clopoțelul să apăsați clopoțelul după ce v-ați uitat la acest video și să-i dați gen viral peste tot YouTube-ul să vadă și să-l ajutăm pe el să facă și el suma lui de abonați și să urce și el în apreciere. Acum o să dăm la video lui. Dăm așa o 3-4 secunde. Uite. Unde e foarte ciudat. Este canalul. Un like. Să-l ajutăm. Un comentariu foarte bun. El joacă Fortnite. Știți acum că joacă și Fortnite. Are și Twitch dacă vreți, gen face streaming și pe Twitch și YouTube. Am două platformele, dacă vreți să îl ajutați și acolo și aici pe platforma YouTube Twitcher sau YouTube și Twitch, să vă zic mai frumos. Și îl ajutăm și pe el cu un like, subscribe și hai să vedem dacă ajunge acest video sus, să vadă și YouTube-ul. Că nu toți YouTuberii mai mari poate să facă promovări. Să știți și voi. Poate să facem și noi, gen YouTuberii mici. Și noi YouTuberii mici poate să ajutăm pe alții. Cum am fost noi, așa alți și alții. Hai să-l ajutăm și noi cu un like și un subscribe. Un like. Am zis că o să filmez pe PS4. Și ce să zic, ne auzim și altă dată. O seară plăcută și o seară plăcută, ce să vă zic. Prădăitorilor. Hai, ne auzim și altă dată. Vă pupă. Bine și bine v-am găsit, fraților, la acest canal de gaming. Mă scuzați, n-am putut să mai postez, am avut probleme cu asta. Azi o să facem promovare la vărul meu. Vărul meu este acesta. O să facă diverse jocuri pe canalul lui. De la Fortnite, PUBG, Need for Speed, sau și jocuri cu poveste, dacă vreți voi. Lăsați acolo un like și lăsați și voi un subscribe, că-i facem promovare. Un subscribe, apăsați clopoțelul să apăsați clopoțelul după ce v-ați uitat la acest video și să-i dați gen viral peste tot YouTube-ul să vadă și să-l ajutăm pe el să facă și el suma lui de abonați și să urce și el în apreciere. Acum o să dăm la video lui. Dăm așa o 3-4 secunde. Uite. Unde e foarte ciudat. Este canalul. Un like. Să-l ajutăm. Un comentariu foarte bun. El joacă Fortnite. Știți acum că joacă și Fortnite. Are și Twitch dacă vreți, gen face streaming și pe Twitch și YouTube. Am două platformele, dacă vreți să îl ajutați și acolo și aici pe platforma YouTube Twitcher sau YouTube și Twitch, să vă zic mai frumos. Și îl ajutăm și pe el cu un like, subscribe și hai să vedem dacă ajunge acest video sus, să vadă și YouTube-ul. Că nu toți YouTuberii mai mari poate să facă promovări. Să știți și voi.
poate să facem și noi, gen youtuberi mici. Și noi, youtuberi mici, poate să ajutăm pe alții. Cum am fost noi, așa alți și alții. Hai să-l ajutăm și noi cu un like și un subscribe. Un like. Am zis că o să filmez pe PS4. Și... ce să zic, ne auzim și altă dată. O seară plăcută și... o seară plăcută, ce să vă zic. Prădăitorii. Hai, ne auzim și altă dată. Vă pupă.